Bună ziua lume și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi aș vrea să-i fac o promovare. Stați puțin să vedem la Bluesky HD Gamer Pro. Are 15 abonați din 2 videoclipuri, este foarte bine. Știți? Eu sunt abonat la el pentru că mi-a zis să-i fac o promovare, m-a rugat frumos. Da, și mai vreau să-i fac o promovare cuiva. Lui Alex Bucur. Are 113 de abonați. Eu sunt abonat la el, îmi place ce face. Așa, da, și la Atlasul Vieții. El face, are 201 de abonați. Se joacă, face foarte multe episoade. Da. Cam atât cu această promovare, aceste 3 promovări, eu am fost Marin, pa!